Dansați acum. Dansați. Haide să ne separe, să ne pe lumea, să ne fie cu mai bucurie. La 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 la. Ce e prost? Aveți de picioare așa. Așa, da, e așa, normal. Ce are asta la bicicletă? Ce avea asta la bicicletă? Eu nu știu atunci. Famă. Nu, ce avea Mamă? atunci la bicicletă? Barbagar. Cum? Da, ăsta să zice. Barbagar. Barbarar. Ia zi stomatologie. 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 Stai aici. Ia zi, unde este telescopica? Dentist eu căunește. Dentist. Ia zi, dentist. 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 De când nu te-ai spălat pe dinți? De câte ore? Mica. Niciodată? Niciodată nu s-a spălat. Tu de câte ori te-ai spălat? Da? Da, bai, de când am mai făcut? Bai, de când ai făcut? Când ai făcut bai? Când ai făcut bai, ui? Alație. Alta era de ca când? Ieri. Când am fost la Katanga atunci. Când ai fost la Katanga, da? Ia zi, sunt magică, sunt. Hai, amândoi odată. Amândoi odată. Hai, 3, 2, 1 și... Băi, te mișcă. Mă soare. Verde. Gata, e.